Săptămână foarte importantă pentru piețele financiare, avem ședința FOMC. Jerome Powell, șeful Rezervei Federale din Statele Unite, va veni să ne spună dacă în sfârșit taie dobânda de referință pentru prima dată în acest an 2025. Acest lucru se va întâmpla miercuri, adică mâine, începând cu orele 21:00, când vom vedea decizia comitetului lui Jerome Powell și apoi vom vedea și conferința de presă în care ne va spune de ce a luat această decizie, fie de tăiere, fie de a nu tăia dobânda de referință. În acest video vom discuta și vom analiza pe toate părțile ce se poate întâmpla la ședința de mâine. Desigur, vom analiza și impactul pe care îl putem vedea în piețele financiare, deoarece, da, este un moment foarte important care va decide ce se va întâmpla cu aceste piețe financiare până la finalul anului 2025. Numele meu este Daniel Niță, fac asta de peste 7 ani de zile, așa că dacă sunteți privitor nou aici, aș aprecia foarte puternic să vă abonați la acest canal. Aveți butonul de subscribe mai jos. Mă uit foarte des la statistici, văd că mulți dintre voi vă uitați, mii de vizualizări, dar foarte puțin vă abonați. E foarte important să vă abonați, să apăsați clopoțelul, pentru că miercuri, adică mâine, vom avea live, începând cu ora 20:00 ora României, în care v-am pregătit o prezentare țiplă, vom trece prin toate piețele financiare, vom trece prin toată economia, toată geopolitica, tot și ar fi păcat să ratați acest live dacă nu primiți notificare de la YouTube. Pentru a primi notificarea, apăsați subscribe și clopoțelul. Hai să începem să vedem de ce este atât de importantă această ședință și care sunt așteptările. Începem aici, în prima dată, cu probabilitatea. Probabilitatea, după cum vedem, este de 96,1 ca Jerome Powell să taie 25 de puncte de bază. Avem și o probabilitate de 3,9 ca tăierea să fie de 50 de puncte de bază. Dacă rămâneți până la final, vă dau și opinia mea, ce cred eu că ar trebui să facă Jerome Powell, având în vedere că piața muncii este în declin. Deci probabilitatea și așteptarea pieței în momentul de față, dacă e să o luăm per total, este de 100% ca Jerome Powell să taie dobânda de referință cu minim 25 de puncte de bază, deoarece nu avem niciun fel de probabilitate ca această dobândă să rămână la același nivel. Da? Deci probabilitatea este de tăiere și asta e foarte important, deoarece dacă nu se întâmplă, piețele financiare vor avea o reacție foarte negativă, adică dacă nu se întâmplă această tăiere. Acum, înainte să mergem mai departe și să analizăm și comitetul FOMC, deoarece această luptă dintre Donald Trump, da, și Jerome Powell în continuare este una foarte puternică, trebuie să ne întoarcem la începutul anului. La începutul anului a venit Donald Trump, președintele în Statele Unite, iar Jerome Powell nu a vrut să taie dobânda, cu toate că Donald Trump i-a zis de nenumărate ori că dobânda trebuie să fie tăiată și trebuie să fie tăiată. Ei bine, el n-a făcut asta și a ținut dobânda la același nivel. De ce? Piața muncii era foarte puternică. Am văzut că se adăugat foarte multe locuri de muncă, inclusiv în 2024. Biden, cică, avea cea mai puternică economie din lume și cea mai puternică piața muncii din lume. S-a dovedit totuși, ați văzut în ultimele 2 luni, revizuiri foarte mari. 911.000 de locuri de muncă au fost revizuite negativ, adică ele nici măcar nu s-au adăugat. Asta a dus desigur ca Donald Trump să o dea afară pe cea care conduce Departamentul de Statistică din Statele Unite, fiind foarte nemulțumit. Pe de altă parte, mulțumit că cel mai probabil Jerome Powell va tăia dobânda de referință. Dacă țineți minte, la începutul lui 2025 vă ziceam destul de clar ce trebuie să facă Donald Trump pentru ca Jerome Powell să taie dobânda de referință, să lucreze un pic la cifrele pe piața muncii, deoarece Jerome Powell nu va tăia dobânda până când nu vedem aceste locuri de muncă în declin sau piața muncii în suferință. Șomajul din Statele Unite a ajuns la 4,3%, poate nu atât de mare pentru o tăiere de dobândă, cel mai nasol în momentul de față și pentru asta va tăia Jerome Powell este că locurile de muncă nu mai sunt adăugate și n-au fost nici în trecut. A fost într-un fel o minciună, da? Faptul că aceste locuri de muncă erau adăugate și economia Statelor Unite era în urcare și asta cel mai probabil va duce la o tăiere. La tăiere vedem dacă e 25 sau 50, discutăm spre finalul acestui video la ce mă aștept eu și ce aș
aș vrea să facă Jerome Powell în situație pentru ca piețele financiare să aibă o reacție cât de cât bună. Trebuie să înțelegeți că totul depinde de Jerome Powell dacă piețele vor avea o urcare și vor continua să urce sau piețele vor corecta. Dacă piața cumva simte și Jerome Powell este târziu, cum îl numește Donald Trump, atunci e destul de rău. Dacă Jerome Powell vine și ne spune că wow, vom intra în recesiune pentru că n-am tăiat la timp, nu m-am așteptat ca piața muncii să fie atât în declin, atunci este destul de rău. Da? Și ce Jerome Powell tem 50 de puncte, da, este rău. Dacă totuși Jerome Powell nu zice asta și zice că da, tăiem într-o normalitate, piața muncii este în declin, atunci mai probabil piețele vor avea o expansiune și asta e important de menționat. Dar această luptă dintre cei doi nu este de azi de ieri, este de ceva timp și continuă. Cum se duce această luptă? Până când Donald Trump a vrut să-l dea afară pe Jerome Powell de nenumărate ori. N-a putut să facă asta, deoarece constituțional nu prea poți să-l dai afară, chiar dacă ești președintele Statelor Unite, nu poți să-l dai afară pe șeful Rezervei Federale. Șef pe care tot el l-a pus. Știm foarte bine că l-a pus în 2017, când a venit Donald Trump prima dată, atunci l-a pus pe Jerome Powell, apoi el a fost numit din nou de Biden în 2021 și acum este din nou șef la Fed și mai are un mandat până în mai 2026, încă mai are. Totuși, Jerome Powell, așa cum e el, ia niște decizii, cum ziceam, bazate în mare parte pe ce se întâmplă pe datele economice. Până acum n-a avut de ce să taie, acum da, și asta ziceam, trebuie lucrat. Dacă Trump vrea să taie dobânda, trebuie lucrat. Ce a făcut Trump între timp? A venit și a pus aceste tarife speriindu-l foarte puternic pe Jerome Powell, deoarece aceste tarife în viziunea lui Jerome Powell erau inflaționiste, da? Iar, asta ziceam, pentru prima dată în 30 de ani ne aflăm în situația în care, în momentul de față, îl avem pe Jerome Powell care o să taie dobânda de referință în inflație, adică inflația PCE n-a mai fost în ultimii 30 de ani la 2,9% când Fed-ul a tăiat dobânzi. Și mai suntem încă într-o situație care nu s-a mai întâmplat de foarte mulți ani, piețele financiare sunt la un nou maxim istoric, S&P-ul, Nasdaq-ul, Dow Jones-ul, toate, inclusiv aurul, sunt la maxime istorice. De obicei, dobânda nu se taie când aceste piețe sunt la maxime istorice. Dar o să discutăm și despre asta, vă zic și performanța piețelor, dacă rămâneți până la final, într-o tăiere de dobândă, când piețele sunt la un nou maxim istoric. Voi ce credeți? Lăsați în comentarii. Credeți că piețele vor performa bine sau în statistică ar performa bine la o tăiere de dobândă în all-time high sau ar performa negativ? Lăsați în comentarii și până la final de video vom afla. Dar având în vedere că a pus aceste tarife la început de an, l-a speriat pe Jerome Powell și n-a mai tăiat. Jerome Powell a mai și zis că ar fi tăiat dobânda de referință dacă nu erau aceste tarife. Și asta e important de menționat. Totuși, am văzut că inflația n-a urcat chiar atât de puternic cât s-ar fi așteptat Jerome Powell. Clar că a zis și el asta, a zis că da, rămâne de văzut dacă această inflație venită din tarife este doar o singură dată și el se așteaptă să fie doar o singură dată, asta ne-a și zis, și că până la urmă această inflație nu va fi atât de importantă. Asta ne-a zis acum de curând. Dacă ați urmărit acest canal, eu vă ziceam că cel mai probabil Jerome Powell va face această schimbare la Jackson Hole. Așa a făcut și anul trecut. Anul trecut același lucru, Jerome Powell n-a vrut să taie în 2024. La Jackson Hole, la simpozionul economic de la Jackson Hole, și-a schimbat atitudinea fix înainte de alegerile prezidențiale, posibil ca să o ajute pe Kamala Harris să câștige alegerile, deoarece bursa americană am văzut ce a făcut după, adică a urcat după ce el a tăiat, țineți cont, 50 de puncte de bază, iar așteptarea pieței era de 25. Cumva e similar și în cazul ăsta. La un an distanță, pare că istoria se repetă. Momentan avem 25 de puncte de bază. Vedem dacă Jerome Powell va alege în final 50 de puncte de bază de tăiere. Dar vă ziceam că la Jackson Hole o să facă din nou schimbarea și a făcut-o. Jerome Powell ne-a zis că piața muncii acum în august, da, la finalul lunii august, acum câteva săptămâni, ne-a zis că cel mai probabil va tăia dobânda de referință sau va relaxa politica monetară, având în vedere că piața muncii nu mai este atât de puternică și vede niște semnale negative. Dacă Fed-ul nu acționează, atunci da, putem intra într-o recesiune foarte puternică și piețele vor corecta. De asta e un moment foarte important ce va face Jerome Powell mâine, dacă va salva economia, dacă va salva piața muncii, dacă va salva piețele financiare
financiare sau dacă este prea târziu. Analiza lui este foarte important. Bun, mai e o chestie aici. Deci putem să suntem probabilitatea, da? Și la ce se așteaptă piața. E foarte important pe reacția pieței, deoarece dacă cumva se întâmplă ceva diferit, piața va reacționa negativ. Dacă se așteaptă, dacă e în așteptare, cât de cât e ok, da? Bun. Acum mai e ceva interesant aici. Deci mai avem 3 ședințe. Septembrie avem aici ședință, avem octombrie și decembrie. Noiembrie n-avem, da? Dar până pe 10 decembrie, unde este ultima ședință din acest an, cumva economiștii sau specialiștii se așteaptă în probabilitate de 68,2% ca dobânda să ajungă la 350-375 de puncte de bază. Și asta înseamnă că și piața se așteaptă cam la același lucru. Cum traducem asta? E bine, traducem asta în faptul în care dacă nu va tăia încă de 2 ori, deci piața cumva aproximează că va mai tăia și în următoarele 2 ședințe încă 25 și încă 25 de puncte de bază, dacă nu se va întâmpla asta, din nou piața va reacționa negativ, deoarece cumva se face un price in în momentul de față, da? La nivel de tăieri. Tăierile pentru bursa americană sunt bune, tăierile mai ales în inflație istoric sunt bune, cum vom vedea spre finalul acestui video dacă rămâneți aici, da? Putem să vedem că și asta este important. Deci toate astea trebuie să se întâmple. Dacă Jerome Powell în comitetul lui ne arată în proiecțiile economice, care din nou sunt foarte importante, ele vin odată la 3 luni. Ultima, putem să o vedem aici, a fost în iunie, la ședința din iunie, în care am avut previziuni economice, cum vedea Fed-ul următoarele 3 luni de zile, din perspectiva dobânzilor de referință, din perspectiva ratei șomajului și a inflației, după cum le vedem aici. Și asta e foarte important și asta va mișca piața mâine seară, da? Deci asta va mișca piața. Odată cu atitudinea lui Jerome Powell și ce va spune el, dacă suntem în motiv de recesiune sau dacă în continuare lucrurile arată cât de cât decent, și asta e important, dar și asta de aici, deoarece mâine vom vedea ce crede Fed-ul pentru următoarele 3 luni, adică până la final de an. Ce ar trebui să vadă Fed-ul aici? Ar trebui să vadă la Federal Funds Rate, adică la dobânda de referință, ar trebui să vadă mai jos, adică 3,5%, și asta va fi foarte bullish pentru piețe. Dacă totuși va rămâne la 3,9%, piețele nu vor interpreta bine, deoarece Jerome Powell va spune, domnule, știi ceva? În continuare nu știm ce se întâmplă cu inflația, că asta e problema lui în momentul de față, nu? Că intrăm din nou într-o inflație ridicată și atunci nu mai tăiem. Deci aici, în previziunea asta economice la Federal Funds Rate, vrei să vezi 3,5 în zona asta. Mai e desigur și PCU care vă ziceam, pentru prima dată în 30 de ani, Jerome Powell va tăia dobânda de referință cu PCU undeva la 2,9, unde e momentul de față. Aici vedem proiecția Fed-ului era la 3%, deci nu e departe de adevăr, da? 2,93. E important de văzut ce s-a schimbat. Ce s-a schimbat poate să fie unemployment rate-ul de aici. Asta e foarte important, deoarece în rest nu s-a schimbat nimic dacă te uiți la aceste proiecții economice pe care le-am văzut în iunie, da? Putem să vedem unemployment rate-ul la 4,5%, vedem dacă aici vedem mai sus, din nou ar fi un punct bun pentru tăieri de dobândă, dar nu prea sus, adică nu vrei să vezi peste 5% până la final de an, că înseamnă lucruri negative și înseamnă că Fed-ul este prea târziu. Deci la asta ne uităm pentru a putea vedea o reacție. De aici va veni reacția, nu dacă va tăia neapărat 25 sau 50. Poate să fie o reacție mai bună dacă taie 50, dar eu zic că de aici, din zona asta. Acum, vorbeam de Trump, da? Vorbeam de Trump și lupta lui cu Jerome Powell. E bine, nu poate să-l dea afară, dar ce poate să facă? Poate să pună presiune pe membrii care fac parte din comitetul lui Jerome Powell. Ceea ce a și făcut. Pe Lisa Cook a vrut să o dea afară și n-a reușit pentru această ședință, fiind acuzată, nu știu, de ceva corupție această Lisa Cook. Pare că n-a reușit, cu toate că Trump a vrut să o dea afară. Curtea de Justiție din Statele Unite a zis că nu se poate face, deci ea va fi în continuare în comitet. Totuși, trebuie să ținem cont ce s-a întâmplat și data trecută. Data trecută, țineți minte că vă atenționam că sunt 2 aici în comitetul de guvernatori. Trebuie să știți că vor fi 12 voturi. Deci nu va decide doar Jerome Powell dacă se va tăia dobânda, ci comitetul lui, care e format din vreo 12 persoane. Da? 12 persoane, printre care poi vedem aici 7 guvernatori și restul mai sunt 5 de la băncile centrale regionale sau de la băncile importante din
din statele importante, cum ar fi New York City, da? Bun. Dar știm foarte bine că Bauman și Waller au fost dissent, adică au fost împotriva lui Jerome Powell la ultima ședință, ei vrând să taie dobânda de referință cu 25 de puncte de bază. Acum, Adriana Kugler și-a dat demisia. Nu știu dacă ați știut asta sau nu, dar ea nu mai face parte din zona asta de guvernator. Iar Trump, cu câteva ore înainte, ieri a fost votul, l-au ales pe Miran, pe domnul Miran aici, pe care îl vedem în imagine, în care Miran este foarte apropiat de Donald Trump, deoarece făcea parte din advisory, cei cu care Trump mai discuta pe partea economică, da? Deci foarte apropiat de el, foarte apropiat. E bine, el va face parte din acest comitet în locul lui Adriana Kugler. Deci ai deja 3 dissent. Voi avea 3 dissent aici din cei 7. Clar că a vrut să o dea afară și pe asta ca să fie 4. Odată ce aveai 4, îți dai seama că era foarte greu tu, Jerome Powell, să mai decizi orice altceva, deoarece ăștia guvernatorii au o pondere mai mare decât ceilalți, ăștia 7. Da? Momentan încă se joacă, de asta zic. Momentan ar putea Jerome Powell în continuare să ducă 25, având în vedere că probabil vor fi Jerome Powell, Philip Jefferson, Michael Barr, rămâne de văzut dacă unii dintre ăștia se răzgândesc sau nu, da? Și atunci o să ai și pe Lisa Cook, deci 4-3 cum ar veni, de asta e foarte important. Deci dacă Trump n-a putut să îl dea afară, cumva încearcă să pună stăpânire pe comitetul lui Jerome Powell ca să-l forțeze și mai mult să taie dobânda de referință. Această dute vine între cei doi, pare că e în continuare acolo. Clar că mulți se gândesc, domnule, nu e chiar bine. Nu e chiar bine, deoarece nu mai ai imparțialitate din partea Rezervei Federale și Trump poate să facă ce vrea el. Și da, pe termen lung va dăuna. Asta e destul de clar, deoarece Trump a zis că în caz că inflația revine, va ridica dobânda de referință. Păi imaginați-vă ce se va întâmpla dacă va tăia dobânda anul viitor, o va duce spre 1% și apoi va începe să urce dobânzile de referință. Păi va fi foarte nasol pentru piețele financiare. Da, mai e mult până acolo, da? Deci cumva lupta dintre cei doi în continuare este acolo și încearcă Jerome Powell din răsputeri să nu să-l dea afară, asta a încercat și n-a putut, ci să pună stăpânire pe comitetul lui, da? E foarte important asta de menționat. Bun, și putem să vedem aici pe Lisa Cook, vedem că până la urmă poate o dea afară, poate nu o dea afară, rămâne de văzut. Ce mai e foarte important aici, ne zice Adam Kobiesi pe Twitter, coristez despre săptămâna Fed. 2025 va fi al treilea an din 1996 încoace cu o reducere a ratei dobânzii, în timp ce indicele S&P 500 se află la maxime record. Din 1980, Fed a redus ratele de 20 de ori, S&P 500 fiind la o distanță de maxim 2% de maxime istorici. 3. 100% din reducerea de rate din 1980, asta e foarte important, că ziceam că vă spun, din reducerea de rate din 1980 cu S&P 500 la maxime record, au dus la mai multe maxime record în 12 luni mai târziu. Dacă pe termen scurt poți să ai o volatilitate, istoria ne spune că în momentul în care tu scazi dobânzile de referință, în momentul când piețele sunt la all-time high, vei pune foc pe paie, vei pune benzină pe paie, iar focul va crește și mai tare. Adică vei intra, ce vă numeam eu, în secțiunea de endgame, în secțiunea de o urcare spre un blow-off top pentru toate piețele financiare. Și pare că spre aia mergem, cum arată momentan și faptul că tăiem în inflație aceste dobânzi. Piețelor le place foarte mult în momentul când tai dobânzi în inflație, deoarece ești forțat dolarul să-l pui în aceste piețe financiare, deoarece dolarul în tăieri de dobânzi și mai ales în inflație se devalorizează în primă fază, da? Deoarece oamenii ies din dolar, similar cum ați văzut și în 2020. Reacția negativă vine după, desigur, când dobânzile urcă și dolarul inevitabil va urca, dar în prima fază este foarte bine. Acum, poți să observi că piața cumva e într-o zonă ciudată pentru că și aurul urcă. Aurul a făcut all-time high peste all-time high. Eu cred că și aurul va pune topul săptămâna asta. Cel mai probabil urmări zona de 3723 pentru aur. Aurul urcă deoarece investitorii se gândesc ok, ăsta taie dobânzile de referință în inflație. Foarte, foarte nasol. Trebuie să ne punem bani în ceva mai safe. Acum nu știm dacă vine recesiune sau nu și de asta probabil ai acest aur care urcă. Și asta e foarte important. Da? Reducerea ratei în 1990
96 cu S&P 500 la maxime istorice au dus la o creștere de 22% în 12 luni. Se poate vedea, deci 22% în 12 luni. Miercuri va urma prima reducere a ratei dobânzii de către Fed în peste 30 de ani cu o inflație PCE sau de peste 2,9%. Fed e pe care să adauge combustibil pentru rachetă. Bun. Putem să vedem aici. Da, din punctul meu de vedere, Jerome Powell ar trebui să taie 50 de puncte de bază, deoarece piața muncii este în declin, ar trebui să ia aceeași decizie pe care a luat-o anul trecut. Dacă va lua decizia asta, ar fi foarte benefic pentru piețele financiare, cu toate că mulți analiști zic că va fi nociv, că dacă Jerome Powell va tăia dobânda de referință cu 50 de puncte de bază, va speria piața. Nu cred, având în vedere faptul că nu se mai adaugă locuri de muncă, având în vedere că probabil șomajul va urca, nu știu ce să zic, eu zic că 50 de puncte de bază ar fi pe masă pentru această tăiere. Acum, văzând totuși faptul că n-a putut Trump să-și pună oamenii lui acolo, ar putea să fie și 25, ambele scenarii din punctul meu de vedere ulterior vor duce la creșteri. Cel mai important, chiar dacă taie 25, e să vedem în proiecțiile economice că se va tăia măcar încă de 2 ori, deci să ajungem la 3 tăieri, după cum preconizam 3-4 tăieri de la începutul anului pentru 2025. Dacă vedem asta din punctul meu de vedere, piețele vor reacționa cât de cât pozitiv, fără ca Jerome Powell să ne vorbească despre recesiune. Dar spuneți-mi și opinia voastră. Ce crezi că ar trebui să facă Jerome Powell? Ne auzim mâine pe live. Nu uitați de like, e foarte important. Hai să o ducem, nu știu, la 1500 de like-uri ar fi perfect. Nu uitați să vă și abonați și dacă aveți prieteni și le place partea de economie, partea de piețe financiare, dați-le acest video. Numai așa putem crește ca această comunitate să ajungă foarte sus. Aveți toate linkurile în descriere de la exchange-uri de top, aveți deal-uri peste deal-uri, puteți face cont și lua USDC sau puteți face cont și lua anumite bonusuri de la exchange-urile respective, le aveți în descriere. Aveți NordVPN, reducere foarte mare și multe alte lucruri. Dacă sunteți interesați de portofoliile mele la zi și tot ce am anunțat până acum, intrările, ieșirile pe care le anunț de fiecare dată în timp real, găsiți în secțiunea de Patreon. În secțiunea de Patreon găsiți tot ce aveți nevoie, de la playlist de trading pentru începători până la portofolii, până la analize macro, tot găsiți acolo. Numele meu Daniel Niță, ne auzim mâine pe live, ora 20:00, ora României. Stay safe, much love!